ziua, numele meu este Dragoș Lopotaru. Activez în cadrul UNCR Columba, filiala Prahova, de aproximativ 9 ani. Vizez categoria maraton extrem, aceasta fiind singura la care concurez porumbeii. Nu am alte categorii care să îmi placă. Îmi plac distanțele lungi și, în consecință, cresc și porumbei numai de distanță lungă. Am înțeles, foarte, foarte frumos. În ideea asta, ce porumbei aveți în crescătorie? Ce origini? De unde i-ați primit? Am luat? înțeles. Porumbei provin din liniile consacrate de maraton și maraton extrem. Am încercat să aduc porumbei de la crescătorii cunoscuți de la mine din zonă, tocmai pentru că la Prahova relieful este destul de greu pentru porumbei, noi jucând de undeva din nord, și în ultima 100 de kilometri porumbei se lovesc de cel mai înalt lanț muntos din România. Așa că am adus porumbei de-a lungul timpului de la crescători de la mine din zonă și ulterior, când au început să apară rezultatele și la mine în volieră, am început să introduc la matcă produși din porumbei care au zburat la mine și care au avut rezultate. Adică ați încrucișat cu proprii porumbei. Da. Super. Fiindcă jucați maraton, ce sistem de zbor aplicați și dacă puteți să ne explicați puțin? Da, aici cu sistemul de zbor vă spun că eu le folosesc pe amândouă, și văduvie și natural. Fac lucrul ăsta pentru că am observat că sunt momente în care porumbeii se demotivează, în special femelele, și atunci încerc să lucrez un pic și să fac în așa fel încât să îi aduc pe linia de plutire. Super, adică practic beneficiați de ambele sisteme. Da, pot începe de exemplu cu o văduvie, dar dacă văd că porumbei nu se motivează îndeajuns sau că nu sunt ce trebuie la un anumit moment dat, trec pe natural. Am înțeles. Și se întâmplă să începeți pe văduvie? Da, mi s-a întâmplat chiar anul trecut, de exemplu, să încep pe natural și să fiu nevoit la ultima etapă să trec în văduvie. M-a costat destul de scump schimbarea, dar am reușit să ajung la rezultatul scontat până la urmă. Super. Fiindcă maratonul totuși e o cursă grea, de lungă durată, cum pregătiți porumbei pentru un concurs, pentru o etapă de maraton? Da, de obicei eu concurând numai la etapele de maraton extrem, începând cu luna aprilie, din cauza răpitoarelor, suntem nevoiți să dăm porumbei cât mai târziu și asta înseamnă luna aprilie afară. De atunci începem pregătirea cu ei, după care participăm la antrenamente organizate până undeva la etapele de fond. La etapele de fond, pe care la fel le consider antrenamente pentru maratonul extrem, mergem cu porumbei tot în același mod și intrăm la maraton extrem cu ei în concurs. De principiu începem pregătirea asigurându-le tot ce le trebuie în speță, aminoacizi și carbohidrați, pentru că am văzut că este nevoie în formarea musculaturii după ce porumbei au stat închiși toată iarna. Da. Și ulterior, în funcție de cele necesare, începem și lucrăm cu ei cu produsele care le avem pe piață. Bun. Și dacă ați putea să ne descrieți o săptămână din sezon? Am înțeles. De principiu, la sosire asigur o hrană bună cu electrolit în apă, după care urmează câteva zile de detoxifiere, în condițiile în care nu este necesar un tratament cu antibiotic.
Încerc să evit cât mai mult aspectul ăsta, folosesc antibioticul în timpul sezonului numai și numai dacă este imperios necesar, dacă observ o schimbare la porumbei. În rest, detoxifiem porumbeii și ulterior, spre sfârșitul săptămânii, începem încărcarea. În ce perioadă din an puneți porumbei în pereche și dacă puteți să ne dați un motiv sau două pentru care alegeți perioada respectivă? Da, împerechez zburătorii târziu, din punctul meu de vedere, undeva la 1 aprilie. Și asta pentru a-i ține cât mai bine în pană pentru etapele de extrem. Matca o împerechez undeva la începutul lunii martie. Zburătorii cresc un rând de pui, după care sunt văduviți și în funcție, cum am precizat mai devreme, în funcție de necesități sunt reîmperecheați sau mergem în continuare pe văduvie atât timp cât se poate. Am înțeles. Spuneați mai devreme că sunteți un promotor al produselor adjuvante, al condiționatoarelor pentru porumbei. Dacă puteți să ne spuneți câteva produse pe care le-ați folosit și care v-au adus rezultate bune. Da, după cum am mai spus și cum discutam și înainte de interviu, experiența nu permite să merg la modul natural cu porumbeii. De aceea folosesc atât tratamente cât și produse de condiționare. Dacă stăm să ne gândim bine, într-adevăr, acum niște zeci de ani porumbeii se jucau la maraton la modul natural, fără a li se pune nimic în apă și pe mâncare, dar hai să fim cinstiți cu noi și să ne aducem aminte că nu încheiai clasamentul într-o săptămână. Ori acum discutăm de un clasament încheiat poate chiar și în prima zi de concurs la un maraton extrem în condiții de cursă bună și asta datorită produselor de condiționare și a tratamentelor pe care le uzităm. În ceea ce privește produsele de aproximativ 2 ani, am început să folosesc și produse CES Pharma și am rămas plăcut surprins tocmai pentru simplu motiv că am constatat că sunt câteva produse top. Încă nu am reușit să folosesc toate produsele de la CES, astfel încât să-mi pot exprima o părere, dar ca și exemplu concret am folosit uleiul de usturoi și Detox Plus și vă pot spune că în ultimii 2 ani am constatat că în momentul în care efectuez tratamentul de parazitar, porumbeii nu mai elimină paraziți și asta am certitudinea că datorită uleiului de usturoi și detoxului, pentru că sunt produse pe care nu le-am folosit până la acest moment. Super. Cum zburați puii pe care îi obțineți într-un an și până la ce distanță? Da. Puii de obicei pleacă tot așa la antrenamente. Sincer, noi am evitat, suntem o grupare de crescători care urmărim maraton și maraton extrem și am evitat să amestecăm puii cu porumbei de viteză, pentru că este clar, din punctul meu de vedere, la o altă viteză de zbor, noi urmărim altceva de la pui, astfel că ne antrenăm undeva până la 250-300 de kilometri. Porumbeii trebuie să zboare la sânge, puii trebuie să zboare distanța asta. Nu există rabat, nu există că vând din spate, că vând din față. Porumbeii trebuie să reziste. Care rezistă rămâne peste iarnă, care nu mănâncă la altcineva. Și până la urmă asta e și selecția, adică... Dacă nu îi selectezi de mici, mai târziu o să pierzi același număr de porumbei, numai că după 1 an sau 2, în funcție de cum alegi. Exact. Și practic asta este singura metodă de selecție pe care o folosiți sau? Da, singura metodă de selecție este coșul. Nu sunt... Eu, unul personal, v-am spus, nu cred că
am capacitatea să selectez porumbei la mână. Am văzut porumbei care, din punctul lor de vedere, nu arătau perfect și care au făcut performanță. Am văzut porumbei care arătau perfect la mână și care nu au făcut. Și în condițiile astea eu unul nu mă risc să mă pronunț. Coșul e cel mai bun. Da, că rezultatele și exact. chestiile palpabile. Super. Putem să mergem în crescătorie, să ne arătați un porumbel sau doi preferați? Bineînțeles, o să vă arăt porumbelul meu de suflet. Porumbel de 2014, domnul 61. Este un porumbel care, cu el am început columbofilia, foarte agitat. Este un porumbel foarte agitat. Porumbel de 10 ani. Și cu așa o vigoare la 10 ani? Da. Porumbelul a crescut la mine fiind reprodus din 2 porumbei făcuți cadou de 2 prieteni buni și la Capui n-a clasat nicio etapă, ca Yarling nu a clasat nicio etapă. În schimb, de la vârsta de 2 ani n-a ratat nicio etapă în clasament, începând de la viteză până la maraton. Și a încheiat cariera undeva la 5 ani cu etapa de Nacod, etapă la care noi într-o săptămână n-am reușit să încheiem clasamentul. Și porumbelul în anul ăla a clasat 10 etape din 10 jucate. A fost trecut la reproducție și pentru că e porumbelul meu de suflet, a trecut în compartimentul zburătorilor. Asta e fiul din el. Un fiu din 61. Da. Este un fiu din 61 care a venit accidentat, lovit de uliu și am preferat să-l opresc acasă la prima etapă de maraton. O să încercăm în condițiile în care se recuperează să-l băgăm în următoarea etapă la drum. Și ăsta e un porumbel la care aveți speranțe? Da, este un porumbel la care aștept. E un porumbel de 2 ani și sper să facă rezultate. Partea rea a lucrurilor e că în zona asta la noi sunt foarte multe răpitoare. Și atât șoim cât și ulii și cel puțin de la începutul, de când i-am dat afară anul ăsta, cred că am 5 maturi pe care mi-a luat acasă. Și ăsta e unul dintre cei loviți. Asta e, n-am ce să fac. Suntem nevoiți să-l oprim. 409 8366. Femelă de 2017, care a fost retrasă în compartimentul de matcă. O femelă cu rezultate excepționale pe ruta Ucraina atunci când am zburat. Am fost foarte mulțumit de ea. Aceeași femelă a jucat foarte bine și cu un an înainte pe munte. Are maratoane clasate, are as în fiecare an. Și în 2019 chiar rezultate de top. A reușit chiar un locul 2 zonal, dacă nu mă înșel. O femelă foarte bine și care a și reprodus foarte bine. Un pui din ea acum 2 ani a fost locul 2 la etapa de Național Socolca și a încheiat și în urmă ca Yarling de maraton extrem. În final, dacă aveți un sfat pentru cine vrea să se apuce de zburat porumbei? Da. Părerea mea e că cine se apucă de sportul columbofil, de columbofilie în general, ar trebui să se axeze pe o anumită categorie, să încerce să achiziționeze porumbei din zona în care locuiesc, pentru că acolo o să-și desfășoare activitatea și porumbeii trebuie să
să vină, să fie din zona respectivă, să caute crescători cu rezultate și dacă se bagă în columbofilie să nu facă rabat la nimic. Super! Mulțumim mult pentru timpul acordat și vă dorim un sezon în continuare de succes. Și eu vă mulțumesc și vă urez succes în activitate.